Я возьму, так есть Конституционный суд, так я вот не понимаю одну вещь, для того, чтобы потом, вот не понимаю, почему никто никогда не выступал против этого Конституционного суда, что он незаконный. Что я имею в виду? Они же не граждане нашей страны. Поставили мы этот вопрос в международных организациях, которые как-то могли нам помочь в этом деле. Это была маленькая ошибочка бывшей власти в том, что надо двойное гражданство. Понимаете, и вот ей хотелось это в России, а потом получилось в Румынии такая брешь. Понимаете, был такой случай. Вы спросите румын, они допускают, чтобы членом парламента или правительства, или суда конституционного, чтобы был человек с двойным гражданством. Он же давал клятву двум государствам, которым он служит. Понимаете? И поэтому нас оскорбляет этот суд и его присутствие. Я скажу из истории Румынии один факт. Есть там один диссидент, который при Чаушеску уже уехал во Франции, там прожил во Франции. В 89 году вернулся и поставил вопрос о том, чтобы его избрали в парламент. Он писатель, писал там этот самый, назову его фамилию сейчас. Так ему сказали, откажись от французского гражданства, и нет вопросов, и пойдешь, будешь баллотироваться. Он оскорбляет нас, но мы заслужим его то оскорбление. Народ наш, он, видимо, потому что он немного не был самостоятельным до сих пор, он не может брать судьбу в свои руки. Он не знает, что он суверен, и эту суверенность ему дают какие-то права. Он лишь бы ритуал голосования выполняет. Ритуал. Я скажу вот одну вещь, я пример. Вот взял эту книжку сегодня с полки. Это «Правда о Диверу, диспри митрополии Басарабии», ей публикаты и публикаты «Ноузеш доя тунсек энд со факут кисли асташ» «Ноузеш трила Букурешт» «А паре кубини кувентария преферицитули паринти теоктист патриарху бисерчи ортодоксы Румыни». Я вам авут куденсу мульти интернире, ворбит но даты ла тема астас, ва читеску о кисли, зварет, а еще о кисли микуц. Як аича есть и преамбулу статутулу митрополии Басарабии. Ан преамбулу и стоят с три алиньяти, это че мы выпасть. Митрополия Басарабии, парантез, стиль век, есть у бисерик ортодоска автонома, локален кадру свинти патриархия неамбулу, что мать парти, адо. Митрополия Басарабии, стиль век, пота дира, мать парти. Митрополия Басарабии, стиль век, va respecta legile acestui stat, raportul Mitropoliei Basarabiei stil vechi cu alte state vor fi stabilite, dar de servenții Mitropoliei Basarabiei stil vechi. Eu vreau să spun trei, una, două, trei, patru, de cinci ori folosește formula Mitropoliei Basarabiei stil vechi. Știi ce înseamnă asta? Asta înseamnă Crăciunul pe data de 7 ianuarie. Dar noi toți am trecut la 25, avem și asta, amul de acum este legiferată chestia asta. Care document e pus la bază? De unde au luat ei documentul ăsta? Ia ca documentul. Înțelegeți? Dar ce noi am făcut? Le-am spus odată, m-a ieșit chirtoacă sărac când i-a dat la președinte. M-am sacrificat tineretul pentru Chișinău. El încă nu l-a terminat de distrus săracul și de-am suferă. Iată ce. Și noi reacționăm așa, trei mandate în care noi trebuie cu populația să lucrăm. Ia ca Curtea Constituțională astăzi, înțelegeți. Noastră ați spus că e Poșocina, Narodul. Acolo s-a vorbit eu azi la treia ședință de felul ăsta, să înțelegeți. Noi am avut și pe noi ne-au luat statul ăsta prin surprindere. Azi vă citesc o chestie dintr-un manual englez. Uitați-vă, pentru Europa de Est, asta e un Calvin, Europa nouă, noveișul vremini, din 79 până în zilele noastre. Uite, scrie aici autorii. Pentru Europa de Est, unde în calitate de factor de importanță determinantă a naționalismului se evidențea o intercalare strânsă a limbii, istorii și religii, tamam și ne roade, nu? Principiul lui Wilson despre autodeterminare națională.
era cel puțin îndoielnic. Spre deosebire de imigranții din Statele Unite, care au decis să devină toți americani, când te duci, ești american. Așa? Omul din Europa de Est nu putea alege să fie polonez sau lituanian, sârb sau bulgar, moldovean sau român, înțelegi? Nu, asta el nu scrie moldovean și român. El era unul sau altul. În revizuirea radicală a frontierilor naționale, desigur, erau biruitori și învinși. Uitați, scrie mai departe, autorii ăștia englezi, sublineți. Pierdeau teritoriile sale Germania și Rusia. Anume, teritoriile care înainte aparțineau Rusiei, fiți atenți, au ajutat creierii Finlandiei, Estonii, Letonii, Lituanii, Poloniei. Teritorii care Germania au fost alipite Poloniei, Austro-Ungarii, predate aceleași Poloniei, României, Cehoslovaciei și Iugoslaviei. Ia că noi asta nu, nicto ne spore. Da, dar Meleșcanu, când era candidat la președinție, eram acolo în România când a plecat asta Iliescu și a venit Constantinescu, era acolo, vreau zic că el a spus că în 25% din teritoriul Basarabiei e pământ românesc. După Constituția din 23, tot a fost trecut după proprietari români. Înțelegeți? Noastră. Și acolo au votat unire cine? Proprietarii au votat unire. Acolo dumneavoastră știți că ne-au votat unire. Eu schimbat ca să votez în favoare. Și la proprietari era o problemă. Oare se duce în, la bolșevici și îl lichidează tot de proprietate, ori rămâne român și cu proprietate. Ea care era situația reală. Noi chestia asta, tineretul nu am spus niciodată și nu o spunem. Asta a vorbit când la carte și el și Dodon spune că noi trebuie ca să luăm... Asta e unicul. Statul ne ignorează stataliști. Ei caut cu lumnare în fiecare stat că să lucreze pentru stat. La noi toți ăștia le încurcă. Stataliștii, cuvânt de ocară. La noi, dumneavoastră, ne-am știți că lucrurile este. Dar cine s-a ieșit? Și s-au întâmplat problemele astea foarte complicate la noi. S-au întâlnit cu și... Vă dau un concitat din... al lui Le Bon, Gustav Le Bon, îl știți ăsta care de-am avut 100 și vreo 40 de ani, cred că de atunci, adică nu a făcut el declarațiile astea, uite că în toate revoluții vedem cum o minoritate neînsemnată de spirite mărginite, dar hotărâte, spirite mărginite, dar hotărâte, domină cu autoritate o imensă majoritate de oameni deosebit de inteligenți, uneori, dar lipsit de forța caracterului. Ia cât caracteristică. Alături de apostolii fanatici și de caracterele slabe, în revoluții se ivesc indivizii ce nu se gândesc decât să profite de pe urma lor. Numărul acestui indiviz a fost mare în timpul Revoluției franceze. Scopul lor era doar să se folosi de împrejurări spre a se îmbogăți. Politica lor consta doar în a se pune în slujba celui mai tare împotriva celui slab. Dar acum, vedeți, se întâmplă din punct de vedere geopolitic. Trump a ieșit împotriva establishmentului american. Și acolo ori fi sigur că el n-a să fie prorus. Dar el, fiind om de afaceri care știe aduce lucrurile până la capăt, el a căutat să negocieze. Dar cine și încă acolo în jurul lui, asta mult înseamnă. Dar unele schimbări vor fi, unele valori vor fi revăzute. Așa vor fi niște revăzute și în România niște valori. La noi lupta aici, pe teritoriul Basarabiei, merge pentru loialitatea românilor, că i-o scos de pe salariu. Ca să vă dau un exemplu, luați-a că țineți minte undeva în octombrie 2005-2006, când a venit prima dată la guvernare lui 5, îmi pare, când a venit Băsescu, prima dată la guvernare, au trimis niște emisari să vadă ce să fac cu banii din Basarabia care ieri îi trimite aici. Și a fost publicat în timp un articulaș semnat de, Dumnezeu să-l ierte, de reposatul Constantin Tănas, care se numește "Nu mai vreau să fiu român de pretutinde". Că eu am scris o replică într-un articol la ce, că numai moldovenismul e deja batea, pentru românism trebuie de plătit. Și el acolo că l-a căutat, dar Băsescu nu înțeles un lucru, că majoritatea banilor se duceau la dânsul în buzunare.
El năstase, se duce, dar el s-a dus, trebuie. Pe urmă, el a fost liniștit, tăți au rămas în funcție și a lucrat cât el a fost în mandat. Acum el trebuie de făcut persoană non grata, cât rău a dus el pentru stabilitate în Republica Moldova. Luat toți copiii noștri, noi la școală nu le spune nimeni Constituția, că este un stat moldovnesc cu asta. Noi suntem unicul stat din lume care nu are istoria lui și nu se predă în școală. Se vrea să vorbite că acum s-a făcut de rău de chine manualul ăsta, el azi a promis că el a să încerce să-l baze în școli. Sigur că trebuie de făcut asta. Și noi am dat tineretul ăsta atât, l-am dat, el se duce, le spune povești acolo și mai departe, dar copiii tot vremea să deprinși, să asculte pe părinți. Părinții noștri să plecați, să asculte învățătorii noștri, nu să noștri, dar pe alte manuale. Ei fac aceea ce e în manual. E cam așa, eu cred că acum el, e foarte greu, dar aici poate fi în ultim moment, cum am avut caz nu de mult. Și de atâta că s-a schimbat aici, ca să l-a oprit pe Chertoacă și pe Usatăi, cu 40 de ani, că la 33 de ani de-amu Alexandru Macedon a murit, înțelegi? Dar la ăsta n-are nici dreptul să uită. Înțelegi? Sigur că manipularea asta e nu-i sănătoasă, e n-are nimic cu starea de spirit a populației. În spate are Dodon foarte mare sarcină, pentru că el a luat încrederea. Oare chiar într-adevăr poporul ăsta încă o dată a să fie amăgit? Iată cam așa.